Bună seara, doamnelor și domnilor! Bun seara, v-am găsit în exclusivitate și în direct în această seară. Ne aflăm aici, doamnelor și domnilor, în Dortmund, unde aici, cel puțin aproximativ 150 de persoane au venit aici, doamnelor și domnilor, pentru a asista la nunta 2016. Fratele nostru Manix și-a surat băiatul, doamnelor și domnilor, cu fata lui, fratele nostru Novac din Bărbunești, și vrem să vă spunem în exclusivitate și în direct, doamnelor și domnilor, că strugurii n-au fost nici spălați, îmi pare foarte rău, dar... Je voulais vous dire, mesdames et messieurs, aujourd'hui on est sur le territoire allemand où il y a 200 personnes ici qui assistent le mariage de 2016. Păi da, dar ochelari, trebuie să vede, nu? Da, hai zi mai departe. Je voulais vous dire que... Ce dă după? Da, mă scuzați, stau aici ca să nu mă plouă. Vremea, domnul, vremea. Eu sunt un pic și german, și francez, și rumenist, ca să știți. Nici tu nu mă zicești. Și vreau să vă spun... Spun și eu o întrebare. Deci domnul este Mr. Jingle 2016. Jingle Bell, Mr. Jingle Bell. Spune și mie. Da. Despre ce părere aveți despre această nuntă frumoasă? Cam în ce domeniu se prezintă? Vremea pe aici. Deci, măi băiete, am și eu două preferințe, îmi pare rău. Sunt tânăr. Sunt experimentat. Cum să ne prezintă acum? Deci, vreau să spun că eu dacă aș face o nuntă, la mine aș veni și căței din Anglia au venit la mine. Deci, bună seara, doamnă și domnilor, bună seara, v-am găsit în direct și în exclusivitate, vă prezentăm în această seară vremea. Astăzi ce a fost Maria, doamnă și domnilor, astăzi în Chișinău, Banat și avem 12 grade la Timișoara, 15 grade la Sibiu și la București, domnilor și domnilor, 13 grade. Mâine cerul va fi destul de frumos, soarele va zâmbi din nou pe cer și vreau să vă spunem că palmierii din România s-au pălit din cauza temperaturii scăzute. La revedere!